Bună ziua, dragii noștri, din nou împreună la rubrica Cărți deschise pentru minți deschise. Vorbim despre o nouă carte, o carte în curs de apariție la editura Herald, deci o putem clasifica la noutăți editoriale, dar de asemenea și o carte care va face parte din următoarea campanie a editurii Herald. Este vorba despre cartea Cum să dormi inteligent, 21 de strategii fundamentale pentru a dobândi un corp mai sănătos, o stare generală de bine și mai mult succes cu ajutorul somnului de Shawn Stevenson în colecția Terapia a editurii Herald. Și astăzi este alături de noi Andreea Tincea, senior editor Herald. Stevenson pune somnul în lumina reflectoarelor publicând o carte care te învață cu zâmbetul pe buze cum să-ți creezi o rutină de dormit care să producă un efect pozitiv maxim în viața ta, pe toate planurile, de la perioada de aur din zi în care somnul este cel mai hrănitor pentru corpul uman, la efectul tehnologiei și al luminii de ecran asupra creierului. Andreea, s-a tot vorbit despre faptul că somnul este ca și hrana, ca și alimentația, ca și o dietă sănătoasă. Somnul este extrem de important pentru a ne păstra energia pozitivă, pentru a ne păstra vibe-ul, atitudinea, pentru a avea un corp sănătos, pentru a fi odihniți, a avea o minte sănătoasă, un psihic echilibrat și de cele mai multe ori se spune că o persoană care doarme prost noaptea sau care nu doarme suficiente ore, are o zi, să spunem, mai puțin ok. Ce înseamnă de fapt această sintagmă care prima dată când am luat contact cu această carte mi s-a părut cumva intrigant? Și în același timp mi-a stârnit cumva curiozitatea ce poate fi acela somn inteligent. Și probabil că în momentul respectiv m-am gândit și la hrană inteligentă, cum ar fi să mâncăm ceva inteligent. Deci, iată, și somnul poate fi inteligent. Mulțumesc de introducerea asta. Este chiar în nota foarte amuzantă și relaxată și cât se poate de naturală în care este scrisă și cartea. Dormitul inteligent pe care am ales să-l punem și noi pe copertă și să-l păstrăm, întocmai ca și sugestia originală a titlului în engleză, Sleep Smarter. În engleză, Smarter se pune la toate noile descoperiri despre vechile obiceiuri pe care le aveam și am hotărât să intrigăm și noi puțin publicul cu acest titlu, tocmai în ideea în care poate cine vede acest titlu își pune și întrebarea, oare știu ce înseamnă somnul cu adevărat? Oare știu care este o rutină sănătoasă de dormit? Oare înțeleg ce am de făcut din punctul ăsta de vedere ca viața mea să fie totuși echilibrată din punct de vedere al odihnei? Pentru că odihna, la fel ca și relațiile interumane, la fel ca și respiratul, poate să fie considerat într-o extremă comportamentală sau rațională ca ceva pe care toți știm cum să-l facem, doar prin simplu fapt că ține de o activitate natural umană. Ei bine, ca și relațiile și respiratul, vă spun sincer, despre dormit poți să afli lucruri noi. Aceasta a fost și descoperirea mea lucrând la această carte, care face parte din colecția Terapia, o colecție care se adresează tuturor oamenilor interesați despre starea de bine, acest well-being, care înseamnă minte, trup, suflet și din punct de vedere al terapiilor alternative. Cartea aceasta se potrivește în colecția Terapia pentru că nu vorbește doar despre dormit. Cele 21 de strategii la care face referire subtitlul acestei cărți sunt, de fapt, oglinzile multiple în care autorul cărții ne pune să ne uităm ca să încercăm să ne restructurăm un pic rutinele de zi cu zi, astfel încât până la urmă stilul nostru general de viață să ne aducă energie, nu să ne ia din energie. Cartea începe cu povestea lui Shawn Stevenson, care la 15 ani, deși era un atlet de elită, suferă pe pista de alergare fără să facă nimic special, pur și simplu antrenându-se în alergare alături de antrenorul său, suferă o ruptură de șold.
Și, cum spune și el în carte, pentru un puști de 15 ani, o ruptură de șold este un mare semn de întrebare, cu atât mai mult cu cât probabil că efortul pe care l-a depus la nivel muscular și de osatură nu a fost unul special. Starea lui de sănătate s-a accelerat înspre rău până în jurul vârstei de 20 de ani, când deja era diagnosticat și cu probleme severe la coloană. Medicii îi spuneau că are coloana vertebrală a unui om de 80 de ani și că nu îi se mai poate oferi nicio soluție, că este ceva ireparabil și singurul lucru pe care îl pot face medicii ar fi să îi ofere un pumn de pastile și de analgezice contra durerilor cu care avea să se confrunte. Iar Sean Stevenson, la 20 de ani, își schimbă din anul 1-2 de facultate specialitatea și începe să fie din ce în ce mai interesat de funcționarea corpului, pentru că și-a dat seama că unui om de 20 de ani să-i se spună că nu mai poate fi nimic remediat în starea lui de sănătate nu este ceva acceptabil. Și apoi parcurge un drum destul de detaliat în direcția sănătății și a tot ceea ce înseamnă buna îngrijire a corpului, de la ce mănânci, la cum trăiești, la cum te antrenezi, la cum gândești. Pentru că toate acestea nu sunt niște paliere separate ale vieții noastre. Mintea noastră poate fi afectată și buna funcționare mentală, eficiența la locul de muncă poate fi afectată de ceea ce mâncăm sau de modul în care corpul nostru reacționează la ceea ce mâncăm, mai bine zis. Și atunci, cartea parcurge în aceste 21 de capitole o trecere în revistă a lucrurilor de bun simț pe care credem că știm cum să le facem, doar pentru că suntem obișnuiți să le facem, pune sub semnul întrebării multe lucruri, pornind de la ce înseamnă energia solară și cât de mult ne expunem la vitamina D și la energie solară. Dacă ne mai punem întrebarea, locuind într-un birou umbros, câte ore am stat pe zi sub lumina solară sau expuși. Și face apel la multe materiale moderne, prezente, cercetări științifice despre ce înseamnă lipsa expunerii la lumina solară pentru un om. Vorbește despre evitarea ecranelor luminoase înainte de somn, ca încă o strategie pe care să o avem în vedere. Și acolo detaliază inclusiv care este efectul ecranelor cu lumină albastră asupra ochiului uman și asupra excitării nervoase, la care noi ne supunem de cele mai multe ori scrollând pur și simplu pe telefon, pe rețelele de socializare înainte de a dormi. Vorbește despre decofeinizare, ceva ce s-ar putea să fie dureros pentru mulți dintre noi. Eu sunt o iubitoare de cafea și când am citit acest capitol, puteam să recunosc și să fiu autentică și sinceră cu mine și să-mi spun, da, așa este, știu că excesul de cafea în viața mea și, by the way, simplu fapt că eu sunt o iubitoare de cafea nu înseamnă că sunt o cunoscătoare a efectelor pe care cafeaua le avea asupra vieții mele. Citind acest capitol, sunt un pic mai aproape de ideea de a nu mai consuma, spre exemplu, cafea după ora 3 după amiază, pentru că el povestește în carte cum, de fapt, întregul sistem hormonal și, în mod special, cortizolul din corp sunt date peste cap din cauza consumului de cafea. Vorbește despre temperatura corporală și cât de important e în timpul serii să avem o temperatură mai degrabă scăzută decât ridicată. Și simt că ai o întrebare pentru mine. Da, mai multe. Îmi vin așa în valuri. Da, mă gândeam, ascultându-te, la niște lucruri legate de somn. Cu siguranță toți ne-am confruntat cu nopți albe sau cu insomnii și așa mai departe. Și mă gândeam cât de important este... am zâmbit în momentul în care ai specificat acest lucru, pentru că am o problemă cu treaba asta. Faptul că înainte de cât de nociv este ca înainte de a ne culca să petrecem prea mult timp, cum spuneai tu, pe o tabletă, pe un laptop, pe un telefon, pe rețele de socializare sau chiar la televizor. Și faptul că creierul este surescitat, este supra-solicitat și chiar dacă noi avem acea senzație de oboseală, mai sunt unii care ador cu telecomanda pe piept, așa, ăla nu este un somn odihnitor și poate dimineața ne trezim la fel de obosiți.
Povestește într-un mod foarte natural și amuzant. Este un tip cu Sean Stevens ca și autor. Este un tip cu darul scrierii care te relaxează, sincer. E o carte simpatică, ușoară, dar care spune lucruri sincere, adevărate și pe care le poți face și tu în viața ta spre a fi mai bine în drumul tău. Și cu zâmbetul pe buze, el povestește totuși despre o întâmplare legată de această expunere la ecranele cu lumină albastră înainte de somn. Obișnuia să țină traininguri în companii despre cum să dormi inteligent, adică cum să faci alegeri inteligente legate de somn și odihnă în viața ta, și întrebând oamenii ce ați putea face înainte de a dormi cu 30 de minute înainte de somn, ce ați putea face decât să stați în fața televizorului sau ecranelor sau așa mai departe. Și Sara a rămas mută și pur și simplu povestește cum o doamnă timidă din spate a ridicat mâna să răspundă și a zis: am putea citi? Adică cu semnul exact, întrebări. Exact asta vreau eu să am anticipat și răspunsul tău. Exact asta era următoarea întrebare. Cum e mai bine? Să citim 15-20 de pagini înainte de culcare sau să stăm să ne uităm pe telefon? Funny fact, cum zic americanii, inclusiv despre acest lucru, el oferă un detaliu interesant și intrigant. Înainte de culcare, lecturile pe care el le recomandă sunt mai degrabă lecturile legere, filozofice, mai degrabă lecturile care te duc înspre o relaxare mentală, nu lecturi care necesită implicare cognitivă foarte, foarte concentrată sau calcule sau exerciții de contemplare care să te pună în interiorizare și în a-ți pune și mai multe întrebări. Recomandă inclusiv să fii atent ca ceea ce citești seara mai degrabă să fie poezii sau lecturi ușoare, plăcute. Pentru că mintea ta în felul acesta este condusă către a da volumul mai mic la toată spirala de gânduri cu care suntem de fapt obișnuiți să ne împăturim seara înainte de a închide ochii, și că este un detaliu care merită avut în vedere. Ba mai mult, la același capitol intrigant cu ecranele albastre, menționează și faptul că dacă nu am mai avea tendința de care poate nu suntem conștienți, că suntem atât de atașați de aceste ecrane, am putea poate să facem mai mult sex și astfel să ne îmbunătățim și relațiile conjugale sau relațiile de parteneriat. Sunt total de acord. Total de acord. Vorbește inclusiv despre orgasm și despre a da atenție vieții sexuale, mai ales înainte de culcare, pentru că de fapt ajută foarte mult la destresarea hormonală a întregului corp, eliberarea tuturor hormonilor fericirii de care avem parte în urma actului sexual. Vorbește despre cum să mergi la somn la ora potrivită și asta este un lucru de care am auzit și noi în discuțiile populare, ca să spunem așa, că e bine să te culci înainte de 10. Ei bine, el face o trecere în revistă a ritmului circadian la care corpul uman și creierul în mod special sunt supuse. Am aflat în această carte un lucru interesant, și anume că în intervalul orar de aur între 10 și 12 noaptea, de fapt, există o anumită activitate pe care corpul uman trebuie să o desfășoare, și că dacă îl privăm de acea inundare de lichid cefalorachidian pe care creierul este obișnuit să o facă în acest interval, pentru că hormonal suntem programați să o facem în acel interval, pur și simplu ne lipsim de această curățare de toxine la nivelul întregului corp pe care corpul, creierul o dictează în acel interval. De ce o pierdem când ne culcăm mai târziu? Explicația vine în felul următor. Dacă nu avem parte de un circuit de somn de 7 ore și jumătate, dacă avem parte de un somn cu jumătate de oră mai mult, cu 15 minute mai mult sau mai puțin, creierul nostru nu-și face circuitul complet de inundarea corpului cu acest lichid și de coordonarea corpului și a tuturor organelor să elimine toxinele, să-și răcească motoarele, între ghilimele fiind spus, să se reîncarce cu energie și să pornească într-un nou circuit. Adică atunci când nu ne oferim, evident nici nu suntem educați în acest sens prea mult, și dacă nu ne oferim acest circuit complet de odihnă, corpul rămâne într-o fază neterminată și pur și simplu pornim deja cu un minus de energie și cu un minus de, cum să zic, mașină perfect unsă pentru o nouă zi de lucru. Mai e o vorbă populară: să te duci să te culci în momentul în care ți-e somn. Știi, pentru că există și un prag care cred că ține de partea aceasta de excitabilitate a creierului. În momentul în care
ți-e somn și mai tragi puțin de tine ca să nu adormi, indiferent de motiv, orică stai la televizor, orică chiar ai desfășură o activitate, știi, vorba aia, mi-a zburat somnul sau mi-a cam așa somn. Ceva, știi, da? Adică intri iarăși într-un prag în care, băi, ce fac? Că mai acum jumătate de oră mi se închideau ochii și acum, uite, vreau să adorm și nu pot. Și cred că iarăși un lucru foarte important, zic eu, pentru a avea un somn bun, este ca, cel puțin, uite, ăsta e exercițiu pe care îl fac eu, a avea camera aerisită. Dor cu geamul, deschis, bineînțeles cu plasă pentru țânțari, că altfel, uite, iarăși un factor care poate perturba somnul. Dar e foarte important camera să fie aerisită și oxigenată, tocmai pentru ca creierul să se poată odihni așa cum trebuie. El cumva în cartea aceasta, Dormitul Inteligent, preia toate aceste informații pe care le știm cu toții, dar nu prea știm care sunt efectele sau cauzele științifice bioenergetice pentru care au ajuns aceste vorbe populare să circule și să devină până la urmă poate niște credințe pe care le îmbrățișăm. Vorbește într-adevăr și despre faptul că este foarte util pentru creierul uman și pentru glanda pituitară în mod special și pentru multe alte circuite conectate între ele, camera de dormit să fie, spre exemplu, ermetic închisă, dacă se poate, sunetul să fie minim, la minim, din orice punct de vedere, lumina să nu penetreze sau să penetreze cât mai puțin, să existe așternuturi de împământare și are un capitol întreg în care vorbește despre acest schimb de electroni între corpul uman și împământarea, conectarea cu pământul în mod direct, iar dacă nu trăim într-o casă pe pământ, există metode tehnice prin care astăzi poți să faci împământare din punct de vedere al electronilor și câmpului tău electromagnetic. Vorbește despre faptul că o cameră ar trebui să fie un sanctuar de dormit și nu un depozit în care ne punem și laptopul și hainele și bagajele și tot felul de alte lucruri pe care de fapt nu le folosim pentru dormit. Adică efectiv să facem un ritual pe care îl respectăm întru totul din dormit. Evident, multe alte detalii, însă vorbește și despre meditație și modul în care poate în loc de citit poți să practici o formă de respirație și pur și simplu liniștirea minții înainte de dormit, ca și formă de intrare într-un somn inteligent, adică odihnitor. Dar cred că cel mai important la această carte este că omul nu vorbește pur și simplu pentru că a descoperit niște informații, le-a pus cap la cap și dormind a ajuns să aibă o viață de succes, ci conectează aceste mici gesturi pe care dacă le facem conștient și informat, e posibil să avem efecte în restul palierelor din viața noastră. Și în acest sens, el punctează că somnul ajută foarte mult la slăbit pentru că un somn corect făcut și în condiții optime ne ajută foarte mult la reglarea cortizolului din corp, cel care până la urmă ajunge în reacții lanț să producă îngrășarea și în mod special îngrășarea în zona abdomenului. Spune că somnul bun încetinește îmbătrânirea și asta datorită principiului ciclului circadian pentru refacerea corpului, previne apariția cancerului, odihna potrivită, ajută în eficientizarea muncii, reglează producția de hormoni și știm cu toții, mai informați sau nu, că dacă lanțul hormonal din corpul nostru este în stare optimă, toată viața noastră de fapt este în stare optimă. Nu în ultimul rând, dar o menționez la final pentru că toată lumea știe că de fapt ce mănânci este foarte important. El face și o listă de alimente pe care este util să le consumi înainte de somn. Punctează foarte mult importanța magneziului bine asimilat din anumite produse și în anumite feluri la anumite ore, astfel încât somnul nostru să fie unul de calitate. Evident, activitatea fizică bine făcută și cu cap. Nu recomand activitatea fizică făcută în timpul nopții, pentru că asta te pune, de fapt, în mișcare, în loc să te relaxeze. Și restul detaliilor le veți descoperi dumneavoastră. Dacă sunteți interesați, ce ați putea face pentru somnul dumneavoastră ca să fie un pic mai bine? Și chiar mă gândeam în timp ce te ascultam cât de important este ce mănânci și cu câte ore înainte mănânci înainte de culcare, înainte de somn, pentru că una este să te culci cu stomacul plin la ora 10, dau un exemplu, și alta este să mănânci la ora 6 jumate, 7,
și apoi să te culci la ora 10 sau 10 jumate. Iarăși un lucru important, făcând și o mică glumă, îmi place, nu știu exact care este denumirea, dar îmi place pe copertă că există un, cum să o spun, mască, hai să zicem un Da, soi de măscuța pentru mască, dormit. măscuța pentru Ok. dormit. Foarte mult timp am căutat această măscuță pentru dormit și nu am găsit. Pentru că cred că un rol foarte important într-un somn ok și mai ales așa mai spre dimineață este și melatonina. Faptul că eu, de exemplu, mă confrunt cu această problemă, momentul în care ai o cameră întunecoasă, poți dormi probabil ceva mai mult. În momentul în care apar primele raze ale soarelui și camera se luminează, e posibil să te și trezești. Dragii noștri, spune. În acest sens, foarte pe scurt, de ce este important și povestește despre faptul că o lume care este expusă electricității și, de fapt, dependentă de electricitate, la modul în care am ajuns noi să fim astăzi, nu reușește să se odihnească la modul sincer și natural în care o făceau probabil comunitățile tribale care nu aveau acces la lumină. Când cădea soarele de pe cer, pur și simplu oamenii nu aveau ce altceva să facă. Poate că mai stăteau în jurul focului câteva ore, însă cu siguranță cerul întunecat și lipsa de expunere la lumină artificială îi făcea să meargă la somn și să se trezească odată cu soarele, adică omul ca ritm circadian era mult mai în acord cu natura și că punctează că merită să avem în vedere acest lucru și să ne facem noi singuri un astfel de ritual de dormit sănătos, chiar și cu măscuțe de dormit sau poate cu earplugs, cu dopurile de urechi, pentru că până la urmă a doua zi s-ar putea să fim mai energizați. O, să vezi cum este la ora 7 dimineața. Am trăit experiența asta la ora 7 dimineața, să înceapă, pe lângă razele soarelui, să înceapă o frumoasă, o superbă bormașină la un etaj anume să. Da, apropo de dopuri în urechi. Dragii noștri, am vorbit despre o carte foarte funny, o carte foarte interesantă, care, uite, dezbate problema aceasta a somnului, a unui somn inteligent. Cum să dormi inteligent, 21 de strategii fundamentale pentru a dobândi un corp mai sănătos, o stare generală de bine și mai mult succes cu ajutorul somnului de Shawn Stevenson în colecția Terapia Editurii Herald. A fost alături de noi colega mea, Andreea Tincea, senior editor Herald. Îi mulțumim foarte mult. Noi ne dăm întâlnire la un nou episod, la o nouă ediție a rubricii Cărți deschise pentru minți deschise. Până atunci, mă gândesc să vă urăm în felul următor: să citiți și să aveți un somn inteligent. Amin. Mulțumim foarte mult! La revedere!